M-am găsit la un nou episod de Minecraft, aici deocamdată singuri. Și da, ne mergem un pic și uite că a crescut un pic melon. A crescut melon, un pic melon. Să o luăm. Deci deocamdată, în păcate, dacă murim pe serverul ăsta, nu mai avem iteme. Da? Deci trebuie să avem mare grijă să nu murim. Dacă am murit, e vai de nou. De mult. Bun, o să luăm niște... o să luăm lemn. Gata. 20 mi-ajung. Și mereu în caz aveți un târnăcop. Nu contează. Un târnăcop. Posibil să vă trebuiască. Gen eu am târnăcopul când trebuie. Nu-mi trebuie acum, dar poate o să am nevoie de el. Și noi trebuie să... Așa, aici putem să murim dacă nu avem grijă. Și am o idee. Ok, am o idee. Dar stai că trebuie să fac multe bețe. Să fac un gard. Poate mai aveam lemn acolo. Și lemnul ăsta și mă duc la crafting. Fac multe bețe. Nu! Ce-am făcut? Ok. Ne-am adus aminte și facem câteva scăriți. Nu știu. Nu. Nu, cred că mi-ajung, sper. Cu câte frate trebuie să mi-ajungă. Și lecțiile trebuie să le las în chest. Și normal că am lăsat și astea. Nu! Dar de ce? Eu... Gata. Facem o tendă. Aici am patul nostru. Uitați la IT. Și da... Deocamdată vorbesc încet, vocea mea e răgușită. Ce să fac? Ok, zi. Când mergem așa. Hop, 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 hop. Stai din gură că nu mi-ajung. Fac. My dad. Da, uite așa. Oh my god, deci putem să cădem acolo. Trebuie scăriți. Multe și câteva deci. Am făcut 3. Ce punem 2. De ce e luna asta? Nu avem noi... ok. Am zis că aveam o fermă acolo jos. Și Paladin o distrus-o, frate. Lemn. Sper că mai ajung, că nu mai mă întorc. Băie-mi-aș picioarele-n boi. Foarte periculos merge. Trebuie așa, știi? Ce să grijă, frate. Am mai crescut un melon.
uit acolo crescut. Să-l iau. Am mai crescut uit, uite acolo mai crescut. Oh my god! Cam asta e challenge-ul, să nu murim. Că am murit. E vai de capul nostru, nu mai avem mai cum. Dacă nici voi am târnă foacă. Am chef să iau de pe game mode. De fapt noi suntem pe peaceful și noi venim, dar de nevoie luăm. Dacă druid avem. Druid. Decent. Decent druid. Și mereu nu trebuie să învață. O să cam termină chestul ăsta. Vedem noi, îl facem noi acum. Asta e câinele meu. Și ăsta e paladin, care ferma asta e vai de... De fapt e bun, nu vai de capul ei. Să vedem. Trecem pe știu dacă vreau să trecem. Uite asta nu face. Sper că mai am dirt. Nu mai am. Mai am deloc. Frate, pot. Pleacă dacă e, dar nu-i voie. Paladinat lemn, am și lemn. Mami, eu mereu am grijă de fermă. Să crească paladin nu prea are grijă, nu mai am grijă. Dar de fapt am Minecraft și nu am chef să mă duc. Foarte periculos. Gen, nu cred că, gen, dacă aș... Nu am făcut intenționat, serios acum. Și că foarte mult de mine. Bun. Deocamdată nu mai văd insule pe care să mergem noi. Văd numai din astea. Nu știu de ce. Gen, uite câte insule. Uite, acolo se vede. Am astea insule. Am insule. Pe undeva pe acolo. Și mai era acolo care se vede. Uite ce a făcut. Poate cade în voi, da? Poate eu caud în voi. Ok. Ați văzut și voi, nu? M-a speriat de vai de capul meu. Bun. Ați văzut că nu eram pe peaceful. Eram pe dificultate 1. Nu știu de ce. Mă cam sperie portarul ăsta cum face. Aș vrea să-l strig, dar mai mă ceartă paladin și nu vreau. Dar aș vrea să-l strig. Ăsta. Să-l stric. Să asta să dau leac de formă. Să-mi iau veșnicie. Toate blocuri. Ok, asta e. Dar nu-l stric. Bun, cam atât cu acest episod.
Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și vă vedem la seria. Pa, pa!